Hei, salutare, să vă învăț cum să faceți o braziliană corect, mult spus corect, bun. Stați așa să mă dă, mamă, dar s-ar vrea să nici nu știu dacă se vede, nu-mi habar. Bun, deci, în primul și primul, luați mingea și faceți așa, de câte ori vreți. Uitați la TikTok-ul ăsta de câte ori, la short-ul ăsta de câte ori. Mama, faceți așa de câte ori vreți. L-am făcut de 2 ori și mi-a ieșit. Ok. Acum, dacă l-a luat-o așa, te-a făcut. Acum, dacă vreți să o faceți și așa, depinde. Trebuie să o loviți aici, calcul. Deci uitați aici, în zona. Unu, 2, 3, 2, 1. Și da, o fac. Mi-a ieșit la prima ca să o vedeți și voi. 1, 2, 3 și... Simplu, nu? Vedeți? Și nu le știu eu cum sunt bilările. Da. Ați făcut de bun. Deci, nu știu. Eu și voi iese, ia. V-am spart urecul, dar n-are nimic. Ia. Dacă aveți și căști, să nu țineți în căștile. O să dau așa. O crezut. Așa. Și cam asta a fost tutorialul. Dacă mai vreți altfel de scheme, dați un like, un subscribe, un share. Ce să mă mai zic?